Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am găsit la un nou episod din seria noastră de Jurassic World Evolution. Sper că vedeți ce v-a schimbat la calitatea audio și sunt sigur că vedeți. Și da, zicit, acesta este microfonul. Bine, trebuia să facem și un face reveal, dar am luat camera de pe EMAG, de la resigilate, secțiunea resigilate, și din păcate nu merge și azi au venit, azi eu returnez. Și chestia asta mă surprinde. A, bine, nu-i târziu. E ora 4 și jumătate. Știrile de la ora 3. Blocurile din Bacău a căzut. Băi, coaie, deci... Pardon. Hai să vă arăt ce am mai făcut eu pe insula Matancero. Am schimbat tot, deci efectiv tot. Am luat de la zero, am șters tot, am schimbat tot. Da, și de vă întrebați de la mai pus, deci m-am chinuit super mult cu OBS-ul să filmez, pentru că nu mi registra, ba, filmarea era lăguită, ba, o pica curentul, ba, nu știu ce, ba, nu știu cum, au grămadă de bătăi de cap. Iar acum i-am dat de cap și în weekend am fost plecat la țară, deci fix înainte cu minut să plec la țară i-am dat de cap la problemă. Uite, ăsta e T-Rex-ul, nu știu dacă, se bate cu ăsta, mă, micu. Bă, tu n-ai ce faci eu. Deci, vă știți ce mare e T-Rex-ul în comparație cu ăsta, cu Ceratosaurul? Uite, și ăsta e un nou dinozaur, Deinonychus. Ah, uitați aici, Brachiosaur. Era zic Brachiosaurus Rex. Și ăsta e Diplodocus. Ăsta e un Nasutoceratops, îl aveam. Ăsta e, nu, ăsta Torosaurus și ăsta e un, nu mai era un, ăsta e Diplodocus. Și mai am un Galimius, 2 de fapt. Aici am un anchilozaur cu niște din ăștia. Așa, aici am cel mai multe herbivori coi. Deci uitați aici câte îs. Bine, nu super multe, dar ăsta Triceratops. Eu aș fi pus mai mult, dar Triceratops are population asta și nu vreau să treacă pe roșu pentru că o să evadeze. Și aici o grămadă de velociraptori. Uitați velociraptorii, 6 la număr. Aici niște diplosauri și niște ceratosauri. Și atâta. Da, atât. Bine, am încercat să fac să fie cât mai organizat. Și sper că mi-a ieșit. Dacă nu, asta este. Oricum, hai să revenim pe insula noastră. Dar stai să dau la research. Să dau research și să termin astea. Așa, map, control room. Island navigation. Navigation, sau cum drac să pronunț, insula Atacano. Iar dacă registrează OBS-ul. Da, registrează, totul e super ok. Uitați ce fel. Am ceva de volum, să dau mai tare sau mai încet. Uite, aș microfon din ăsta de mute cu aia, deci tu vă știți și sensibilul e ăsta. Doar că îl ating un pic ăsta. E super comod eu când fac ore online. Eu când fac ore online, deci efectiv, eu mă joc, practic. Ori Forza, aș vrea să încep o serie de Forza Horizon 4, dar nu-mi permite OBS-ul să înregistrez, pentru că, nu știu, are probleme cu Microsoft ăștia de la OBS și nu știu. Așa. Și eu când mă joc, deci practic eu ca să intru, deci mă strig eu prof, eu trebuie să dau alt tab, să intru repede pe Classroom, intră foarte repede când apeși alt tab și ia uite ce frumos e. Și trebuie să deschide acolo microfonul așa, când asta opresc microfonul, când mă întreabă la ceva, îl pornesc super repede, ca să pare mult mai credibil că sunt la o oră în felul ăsta, gen. Sau când am eu să stau la ori, practic, bag sunetul acum. Căcat din ăla. Cum îi zice, să pară că n-am curent. Când n-am semnal, de fapt. Pardon. Bă, dar microfonul ăsta e super mișto, sau mai bine decât
unele microfoane care au nevoie de mixer, gen, care nu sunt pe USB, care trebuie să le faci tu, să le conectezi la mixer, că de la nu mă pricep. Și citeam un review și ca și cum microfonul ăsta s-a ridicat la standardele unui AT2020 de la Audio-Technica. Și e un ban al HyperX. Bine, nu banal. E super mișto oricum. Așa, e adresat mai mult streamerilor. Streamerilor și YouTuberilor în general. Da. Așa. Și aici punem un branchiozaur. Să sperăm că nu dă fail. Că plâng. Unde nu e curent, mă? Aici. Trebuie să trag niște curent power. Știți cum vreau eu să fiu? Bine, m-aș apuca și de o serie de GTA 5 online. Pentru că am jocul. Dar nu mă pricep să joc GTA Online. Gen, nu știu ce drac trebuie să faci, ce misiuni, ce haste-uri. Cu haste-uri, caturi din alea. Nu mă pricep și de asta. Aș vrea să joc cu cineva, dar n-am cu cine. Dacă trece de 50% nu mai dă eroare. Oricum, mie îmi place gen să fii totul super rapid, gen, nu rapid, gen să nu pierd timpul cum ar veni. Și de asta pun multe pauze pe videoclipuri și dau drumul la părțile interesante, cum ar fi acum, de exemplu. Hoplele, hop, hop, aia făcea cu mânuța, salut, bună, hoplele, hop. Acolo unde și i-am dus, măi. Hai mă, futus. Șamaș. Nu știu de ce nu mă duc mai aproape, dar na. Cam atât departe se duce retardul meu mental. Da, și sap. Ce am? Ce oameni? Bănesc că da, având în vedere că na, aproape este terminat ăla. Cum îi zice, feederul. Hop lele, hop. Ho, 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 ho. Bă, dar de-abia aștept să înceapă Black Friday. Oricum, gen, eu, deci, bă, deci, oare să vă spun, să nu vă spun. Deci cam atât de retardat eu, gen, microfonul ăsta l-am luat doar ca să-l testez cum ar veni, nu l-am cumpărat. Ca și cum, gen, să fie al meu, să rămână al meu. Am dat 8.200.000 pe el și pe camera web 6.200.000 și gen, microfonul ăsta peste 2 luni, bine, o lună jumate, o lună și 3 săptămâni, o să-l returnez pentru că am mai din la Genie și o să-l returnez și cred că o să revenim la vechiul microfon de la căștile alea, Kraken X. Oricum, acum am căștile mele alea vechi, HyperX-urile, care sunt cele mai mișto căști ever, super comodi și Kraken X-urile au gen o construcție foarte plasticoasă, nu știu dacă e cuvântul potrivit, dar e mult plastic acolo și scârții gen. Și astea sunt metal, cauciuc, căcaturi de genul și nu, sunt cele mai mișto că și-am dat un milion pe ele, le-am luat de pe OLX. Oricum, returnez microfonul peste o lună jumate, o lună 3 zile și 3 săptămâni și returnez azi camera web și o spuneau de Black Friday înapoi camera web aia de la Logitech. Hoplele, hop. Hoplele, hop, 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 hoplele, hop, hop, hop. Bă, dar microfonul e super mișto cu aia, mă jur. Are mai multe moduri, gen omnicoid, omnibolid, omni nu știu ce. Nu știu dacă s-aude diferit, dar gen acum eu le schimb cum ar veni.
dar nu cred că e nimic diferit. Dar microfonul, deci dacă îi pui și un filtru din la pop-up sau cum dracu se cheamă, pop filter, dacă am și un braț, doamne, cel mai mișto microfon, dar oricum o să mi-l iau, din nou, dar o să-l iau de pe OLX, am văzut pe OLX la 5 milioane și mi se pare un best deal microfonul ăsta. Băi, veniți plâng de tristețe că nu-mi rămâne mie microfonul ăsta, prea mișto, doamne, și așa calitativ, mereu HyperX-urile au fost calitative. Și cam cele mai buni de pe piață, bine, nu chiar cele mai buni, dar gen, gândiți-vă că HyperX-urile sunt renumite ca fiind folosite în EA Sports, în jocurile competitive, deci am și o tastatură de la lui FPS, cred că așa se cheamă, HyperX, tot de la HyperX, mișto, aia doar red așa, am microfon, am căști, deci mi se pare foarte, deci foarte mișto. Și tema lor de culori, alb cu negru, auzi, negru cu roșu. Mi se pare foarte mișto și bine am mouse la Razer. Dar asta e partea a doua. Dar căștile, doamne, sunt cele mai confortabile căști ever. Mă jur. Hai mă. Pam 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 pam. Țca țca țcă da, țca țca țcă da. Black Friday începe pe... Azi suntem în cât în? Stați văd imediat. Hai mă. În 10 noiembrie. Pe 13 noiembrie începe Black Friday-ul. Îmi dau comandă de cameră. Băi, dacă o prind la un 4 milioane coaie, băi, ești cel mai fericit, mă jur. Dacă prind la camera la banii ăștia. Poate să reduce și microfonul. Așa. Release! Ia uite ce animație frumoasă are! Brachiosaurus Rex. Super frumos. Hey, apa, am uitat să-i pun, bă. Hai, mă. Așa, hai să-i pun apă. Hoplele, hop. Hoplele, hop. Așa, și o să-i pun enclosure feeders. Le pun 300 de mii. Hai, mă. Așa. Ia, view. Show view. Ia uite. Ia uite la ei. Interesting, interesting. Ia să vedem. Wetland forest, grassland, wetland population, social. Deci tot e ok. E ok, ok, ok. Și aici chem și noi acest episod de Jurassic World. Eu am fost Goofy și o să ne revedem în episodul următor. Bine, sper să ne revedem, pentru că nu știu cum o să decurgă treaba cu OBS-ul. Sper să meargă bine, cât mai mult. Bine că îți dă saving și acum. Deci eu am fost Goofy și o să ne revedem în episodul următor. Ciao, les!